Salutare mâncăcioșilor și bine ați venit la un nou episod din Mâncăm ceva dulce! În episodul de astăzi o să degustăm cele mai bune deserturi care le-am găsit noi în 24. Când nu era nimeni. Dar noi am făcut ce am găsit. Faza tare e că o să încercăm să ne ghicim legați la ochi și o să facem un concurs să vedem cine Ghicește cele mai multe deserturi. Eu nu o să ghicesc niciodată, nu spun la asta. Vedem noi. Mâncăm ca proști. Prima rundă. După când vedeți, noi nu. Aici îi fac furia. Hai să vedem un pic mai aproape. Nu văd nimic, mă. Iei tu primul. Deja îmbuci, mă. Nu m-am dat de farfurie să văd unde e farfurie. Bun, am găsit. Hai să nu-mi bag mâna în bă, dar cât e de înaltă farfurie? Stai de mine. Știți că noi am cumpărat prăjiturile astea, nici măcar nu știm cum arată prăjiturile. Eu nici nu știu dacă iau ceva aici. Eu cred că am luat ceva. Am luat ceva? Nu! Nu am luat nimic! Băi, am luat ceva fript. Și ce? N-am luat nimic, nu. Fai de mine! Cred că nu a fost o idee bună să ne ridicăm amândoi. Băi, am luat ceva. Deci eu cred că am spart o prăjitură, ia cu mâna la picior. Băi, ceva cu frișcă. Ciocolată. Pe pariu că-ți ghicește prăjitura aia asta. Știu blaful din ce-ai făcut. Tu mergi blat? Ce? Zi. Eu habar n-am. Și știu că e cea cu ciocolată și frișcă. Există nu cu ciocolată. Are gust de ciocolată. Nu, asta e cu murături. Asta e ciocolată red velvet cu ceva pișcă. Nu, deci n-are ciocolată. Eu fac. Nu, hai să vedem. 3, 2, 1, să vedem. Ce-am făcut aici? Zici că mânca porcii. Nu e aia, nu. Nu ce-ai crezut. Dar ai zis că e ceva cu ciocolată, că am simțit ciocolată. Deci ai ghicit tu. Da, păi am ghicit așa, dar nu... Ai ghicit? Dar nu știu cum îi zice la prăjitura asta. Prăjitură, Mircea a fost în luminița. Începem al doilea tip de desert. Stai să luăm lingurița aici, unei farfuria. De la cine mă, păi eu trebuie să gust. Deci la tine ți-am tras aproape. Aha, este ceva super mare. Da, unde-i mă? Ăsta e ce-am zis eu. O să are mai multe el. Cred că e din ăla cu mai multe blaturi. Unul peste altul și între ele e ceva cremă. Dar nu-mi dau seama ce gust e. Ăia ce-am zis eu. Păi, ce ai zis? Nu-ți mai zic că să fac apuntul, dar nu știu cum îi zice la acesta. Sau știu ce fel de blaturi, dar nu știu ce are pe rând. Ceva... Ăla e. Dar nu fac cremă și numai blatul așa. Blatul am deloc. Nu nimeresc nimic, am... Nu știu ce am luat aici. Am cu mâna, măi. Nu pot. Mi-ai dat de linguriță, vrei să-mi iei din linguriță? Nu văd nimic, mă, ce vrei. Eu văd. Bă, am nimerit un fruct. Asta e prăjitură cu vișine. Așa e dinainte. Sau cireașe sau ceva. Am nimerit o cireașă sau... Asta e... Deci... Ghicim? Da, eu zic că e prăjitură cu vișine sau ceva, cireașe. Nu, e red velvet. Asta sigur e red velvet. Cu ceva frișcă... Păi și red velvet, nu e prăjitură cu vișine. Un fel de... Dar mă refer la cake, la blat, știi? Blatul e roz, o să vezi. Fii atent. Hai să ne dăm jos astea. 3, 2, 1... Ce ți-am spus? Dar tu acolo în partea aia nu știu dacă te faci la gândit și ăsta cum arată, zici că l-a atacat Uli. Zici că l-a mâncat ciocălit așa. Deci uitați. Deci red velvet, ai avut dreptate. Păi numai cu frișcă, dar nu. Asta nu-mi place. Băi, am nimerit ceva cireaș, nu, uite, asta, afina. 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 Da, și mâncă urșii, cum îi zice?
Căcat? Căcatul la doar animale? Afine, boss. Așa, nu, Ale. smeură. Are și smeură, unde? Nu am avut, am mâncat unul, ține minte, unul. Bun, hai să vedem. Vrei să fie ceva, mă, care nu e așa dulce. Ai luat? Că nu, am tras aici afară. Nu știu dacă, nu să ne zică regia dacă folosim, eu folosesc, nu mă, că e cu cremă. Am băgat. Pepsi. Auzit așa fiască. Și am luat ceva. Medic. Hai să o iau. Bă, are cremă, ceea ce e foarte bun. Are ceva cremă de brânză. Așa, pare că e cheesecake. Nu, cheesecake. Cheesecake mai tare. Păi... Prăjitură cu fructe, cred că. Știu eu că te-ai zis, Da. Am simțit ceva gust de... iară, cred că am făcut-o de arată, zici, că e robită de... Arată ca ratota. Bă, Bă, asta mi-a dulce decât aia dinainte. da. Asta e cu cremă mult îmi place. Și cu... Eu știu ce-i, da. Știu ce ui. Dar nu zic. Bine, mă, secretosule. Bun, hai să ieșim. 3, 2, 1, Da, oricum. Cremeș. Eu oricum nu știu, nu cred că e cremeș. Cremeș. Nu, e cremeș. Uite, mă, e ca... Nu, e ca un cremeș, mă. Ți-am zis că nu-i cremeș, că e ceva cu fructe. Ți-am zis că am simțit un fruct. Nu, asta da, asta uite, vezi dacă... Ăla l-am E ca un cremeș ăsta, mă. Da, dar nu știu Să ce. ne ziceți în comentarii dacă ăsta e cremeș sau nu. Stai să le arăt. Ce Dumnezeul meu este. Ăsta e un cremeș neinterpretat, bă. Uitați, mă rog, faceți abstracție. Da, are așa un pic de Da, tentă de cremeș. cremeș. Bravo, am ajuns la ultimele tipuri de desert. Trebuie să intervin că s-au făcut calculele în culise și se zice că nu am decis corect. Nu vă cremeș. Și că nu. E tot 1-1, deci runda asta va fi runda decisivă. Am înțeles că avem două chestii pe farfurie. Sper să nu ghicim niciunul nimic. Nu puteai să trag asta în face. Trage-o spre tine. Sunt în stânga, sunt în corn. Nu sunt în corn, ce dracu este. Da, mă, că nu mi-am scos cornele. Nu, stai, eu bag în gură. That's what she said. Bă, da, asta miroase exact cum făcea bunica mea asta. Ce? Gogos. Exact cum face bunica mea gogos. Da, asta gogos. Tunisiane, ceva. Nu știu deja. Le-am nimerit amândoi. Da, păi da, ți-am zis și ție azi dimineață. 2. Da, să vedem. Uite, ăla e cornul. Ha. Ăsta e cornul. Deci să vedem. Bă, eu corn am mușcat și am scris gogos. Asta e gogos. Hai să vedem jos asta Asta corn. vreau să zic. Oaie, capul meu. No, mâncă-mi gogosa.